Nord, Mamaia ne este gazdă. 20 de minute de acum încolo. Vizionare plăcută vă doresc! Terasă, piscină, interiorul absolut senzațional, amenajat impecabil. N-am să vin să vă dau eu povești, n-am să vă dau eu detalii, are cine și o să încep prin a ciocni un pahar de vin pentru că vinul e la putere cumva aici la Toscana. Bine ați venit! Salut! Cu cine sunt de vorbă? Numele meu este Gigi Gumeni. Eu cred să le iau și o gură până la Gigi. Vă rog frumos! Și... deosebit! Eu care știți prea beau, mă și laud cu chestia asta că nu beau, dar când e vorba de... vinuri exclusive și foarte bune. Am văzut vitrina undeva în spate cu o colecție chiar bună de vinuri. Impresionantă, nu bună. Câte etichete aveți? Cred că peste 50 de vinuri, pe puțin. Toate alese pe sprânceană. Sunt alese pe sprânceană. Toate. Gigi, am reținut bine, da? Gigi Gumeni, da. Șef, master chef, ca să zic așa, aici la Toscana. Unul dintre câți? Suntem o echipă mare, peste 10 persoane. Care lucrați efectiv în bucătărie. Lucrăm în bucătărie, plus șefii noștri și ei sunt proprietarii. Proprietarii. Numele mic, hai să-i pomenim. Baby Patrice și domnul Ovidiu. Perfect. Felicitări pentru tot ce ați reușit să faceți aici, în Mamaia Nord. Inclusiv, desigur, pentru atât de binecunoscutul Toscana din Constanța. Am greșit când am zis 20 de ani? Nu ați greșit. Foarte bine. Ca și capacitate, câtă lume poate mânca la Toscana Nord Mamaia? Câtă lume puteți aduna la oaltă? Dacă este fi o seară din aia, știi, măcel de lume. Depinde dacă posturi, 150. De mese. Putea 500 de oameni într-o zi. Dacă s-ar rula, probabil în principiu 200. 250 de oameni pot mânca. Deci așezați, putem să... Vorbim despre interior și exterior, pentru că există și o terasă superbisimă, cu o piscină în dotare, unde de asemenea, de pe terasă, liniștiți, puteți să vedeți marea și să mâncați niște bucate alese făcute de Gigi și nu numai de Gigi, de întreaga echipă. Avem o echipă în spate, nu se poate. Începând de la băieții care curăță creveții până la tot, până la doamna care spală vase, nu. N-ai cum să scoți numai tu mâncarea. Să-ți iei laudele. Toți au contribuția lor. Toți au contribuția lor, pentru că farfuria trebuie să fie curată în primul rând. După aia noi așezăm dacă farfuria nu e curată. Intigul îl faceți pe o farfurie impecabilă. Da. Și doamna de la vase au și ele meritul. Și de la pahare au meritul lor să fie totul curat. Te întreb, din punct de vedere artistic, se va întâmpla ceva pe terasa restaurantului Toscana Nord Mamaia în afară? Ați gândit chestia asta sau nu?
Și ieri am avut un eveniment. Da. Am avut un band din Italia, au cântat. Nu știu și în seara din asta. Din Italia? Da, din Italia. Nu știu. De ce ar veni din Italia până la Marea Neagră să cânte când ei au cât ai litoralul Adriatic, Mediteranean? Au cunoștințe acolo și aduc oameni și de acolo. Sunt lucruri care se vor întâmpla la Dacă puteți să-i întrebați pe ei, dar... Te vezi că nu i-am prins, din păcate n-am reușit să-i prindem, sunt ocupați, dar te-am prins pe tine, măcar pe tine. Da, așa din ce știu eu, ieri au cântat și acum nu putem să deranjăm nici hotelul. Muzica, deja loftul are o muzică foarte puternică. Dacă nu dă Pepe cu bitul și mielul, n-au făcut nimic. Se aude până la noi, dar cred că o să avem mai mult ca sigur și noi evenimente artistice. În limita, adică posibilitatea ca omul să și mănânce, să nu fie deranjant, adică muzica să fie... Mai tare și să nu înțelegi ce vorbești la masă, să poți să savurezi un vin fin. E o căciumă de lux și nu e o discotecă. Este Toscana Nord-Malea. Gigi, îți mulțumesc mult, multă baftă. Mulțumim și vă mai aștept. Pare frumoasă și plină de clienți buni și de momente și de satisfacții incredibile să aveți. Vă mulțumesc și... Și mulți ani de acum încolo. Mersi frumos, Doamne ajută. Mersi mult, Gigi. Un om, iată, a stat ce a stat el pe afară, dar a zis că tot acasă e bine. Și lucrul ăsta de asemenea mă bucură foarte tare. Când de acolo cu multă experiență, acaparată și, desigur, acolo prinsă și învățată mai bine meseria de șef sau de ospătar sau de șef de sală, te duci afară și capeți mult mai multă experiență și lucrurile, în momentul în care ei se întorc aici, e în favoarea noastră. Acelor care le calcă pragul se vor bucura de tot ceea ce ei au învățat afară, când au vrut să se ducă afară să facă bani. Ei, mai nou, încetul cu încetul, și în România încep să se facă bani frumoși. Drept dovadă, Toscana Nord-Mamaia, un loc unde ai venit să lucrezi dacă ar fi să cauți de muncă și să te și bucuri de locație absolut senzațională. Iar voi ca și clienți, dacă e să veniți, veniți, Mamaia vă așteaptă, litoralul românesc ne așteaptă pe toți, e vacanță, e vară și profitați de locații frumoase pe care în continuare o să vi le arătăm. De aici, de la marginea Mării Negre, de la marginea sau din capătul de nord a Mamaiei, să spunem în momentul de față, dar vor mai fi și altele negreșit pe parcursul verii. Gata, punct prezentării de la Toscana Nord-Mamaia, un restaurant frumos, nou-nouț, deschis de o lună, în incinta hotelului Opera se află, vă repet, veniți să-l vedeți și o să vă bucurați de bucate cum nu cred că v-ați putea imagina.
Final de ediție, dragii mei, sper că v-a plăcut. A fost o ediție mai liniștită așa, mai de păpică, mai de restaurantel, mai de lounge, că se pretează în seriile călduroase de vară genul ăsta de locații. Mai liniștite, așezate, cu un vinuț, cu o bericică, cu alea-alea. Bun, sper că v-a plăcut ediția, cum de altfel am remarcat că v-au plăcut și edițiile anterioare. Audiențele ne spun acest lucru și pentru ele mă înclin și vă mulțumesc. Bun, nu uitați de modalitățile de a da de noi. Dacă vreți să ne căutați pe Facebook, Instagram sau Snapchat, tastați Music Channel, Mircea Zara sau Club Zone România. De asemenea, important, nu uitați de cele două reluări, duminica și miercurea de la miezul nopții. Iar întreaga arhiva emisiunii este foarte bine pusă la punct de către bunul meu coleg și prieten DJ George A, atât pe pagina de Facebook Music Channel in Your City, unde vă aștept cu un like, și pe canalul de YouTube Music Channel, liniuță la mijloc, Club Zone România. Asta a fost ediția noastră de astăzi. Punem punct. Vă doresc un weekend absolut fabulos, iar noi, cei de la Club, nu vă speriați, mă mănâncă urechea, așa, știi, mă gândi la Andreea Esca în ureche. Noi, cei de la Club Zone, în acest weekend avem ceva activități. Nu mergem către mare în acest weekend, ci mai degrabă către munte. Mai exact, în zona Buzăului și în zona Târgu Jiu. Sunt două locații, Aprilia Park la Târgu Jiu, vineri, acolo ne ducem, iar sâmbătă la Club OK în Buzău, în zona de munte, spre Ciolanu, în zona aceea, o super locație de vară. Acolo ne veți vedea, sau acolo, dacă vreți să ne vedem, puteți veni, atât, vă repet, la Aprilia Park Târgu Jiu și Club OK în Buzău. Ne vedem acolo, ne distrăm și ne chefuim și cu siguranță săptămâna viitoare ne revedem, ca de fiecare dată, vinerea începând cu ora 23, aici și doar aici pe Music Channel, la o nouă ediție de Club Zone.